Fiți atenți că asta e continuarea la vlogul trecut. Vă să vedeți și voi cum am plănuit eu toată treaba asta. Și auziți, să vedeți cum a ieșit. În primul rând vă salut cu respect pe toți care mă urmăriți, prietenilor. Auziți aici, în seara aia după ce am plecat de acolo din apartament, de unde s-a jucat barbut, eu ce am făcut? Am luat numărul de telefon la unul dintre albanezii ăia doi, de la tovarășul meu, de la marocan. Știți că îmi spusese marocanul că ăștia doi au aur de vânzare, că se ocupă cu aur, că sunt ciorditori, că au oameni, știi, de unde cumpără aur și au aur la vânzare. Păi am luat numărul de telefon de la unul dintre ei. Am plecat acolo din Haien cu arătare, după vreo 2-3 zile. Ce fac, mă? Păi sunt pe unul dintre albanezi. Zic, te salut, prietene. Eu, știi, sunt Adrian. Ah, Adrian, zice, da, zice, știu ce s-a întâmplat, zice albanezul. Păi zic, fii atent aici. Eu am luat numărul tău de telefon de la tovarășul meu, de la marocan, zic. Zice, da. Și mi-a spus că ai aur de vânzare, că te ocup cu aur. Zic, bă, vezi să nu încerc să mă arzi și pe mine cum l-ai ars pe bulgar. Eu vreau să cumpăr aur de la tine. Nu, Adrian, zice, nu, ce vorbă e asta? Cum să te ar pe tine? Zice, da, am aur și acum am aur. Dacă vrei, zice, îți las locația și vin o să vezi ce piese am. Bine, vă zic, lasă-mi locația, ai zis că stai în El Ejido, nu? Nu, zice Adrian, m-am mutat din El Ejido. Acum stăm în Adra, zice. Îți las locația de aici, de unde stau, zice, și vin încoace să vezi ce piese am. Bine, mă zic, hai lasă-mi locația. Băi, auziți, mă, ăștia după ce l-au ars pe bulgar, s-au mutat din El Ejido în Adra. Acolo, aproape Adra, lângă El Ejido. Băi, lasă locația albanezul. Și auziți, îl iau pe arătare și plecăm din Rocheta del Mar în Adra. La locație. Bă, ăștia își luase apartament în centru. În Adra, acolo, știi, în centru, vis-a-vis de plajă. Păi ajung acolo cu arătare, bag mașina în parcare și urc la ei, arătare îmi spunea, în mașină, știi, până să ajungem în Adra. Posule, vezi că ăștia sunt hoți. Vezi să nu te ardă, știi, cu bulgarul și alea, fii atent la ei. Dai mă liniștit, arătare. Păi eu deja mă gândeam cum să fac să-i ard eu pe ei. Ați înțeles după ce s-a întâmplat, ce s-a întâmplat cu bulgarul de la Oars? Am povestit în vlogul trecut. Dar eu de ce am vrut să vin la ei acasă? Să văd locația. Unde stau ei, știi? Păi ajung acolo la locație, auzi la ei la apartament, chiar în centru acolo, v-am spus. Zice Adrian, pasă, zice, hai, intrați. Păi intrăm acolo în apartament, zice, am vreo 100 de grame de aur, ăsta știi? Ți-aduc acum piesele să le vezi ce piese am, zice, le probezi și dacă îți place, le cumperi. Bine mă zic, hai adun. Păi să duce ăsta, mi-aduce piesele, le pune pe masă acolo. Băi, când am văzut, în ce avea piesele puse, o punguliță. Pac, punga pe masă. Băi, imediat mi-am adus aminte de bulgar. Pus punguliță acolo pe masă, ce astea sunt piesele? Băi, zic, poți să le probezi, nu? Da, zice, cum să nu? El. Îmi scot piatra, lichidul, cântarul, le pun acolo pe masă. Auzi, iau o piesă, o probez, dau lichid. Am probat toate piesele alea, bă, 100 de grame. Le-am cântărit, zice, nu ți-am spus, 100 de grame am aici. Băi, auziți, 100 de grame avea. Deci, nu că să alea, 100 de grame. Cu cântarul meu le-am cântărit. Bun, zic, la ce preț vrei să dai aurul ăsta? Eu acum știind de la bulgar 17 euro, zic să vedem cât îmi cere mie.
Zice, Adrian, ce să spun, zice, un preț bun așa pentru tine ca să-l iei? Zice, un preț bun. Dăm 20 de euro. Ce-a făcut, bă? Cât, mă? Zice, 20 de euro. Bă, zic, tu ești nebun la cap? Cum 20 de euro? E 20, 21 la bijuterie ca să te duci să-l dai. Tu mi-l dai mie pe 20? Adrian zice, păi cu cât să ți-l dau? Mai jos, zice, nu pot să-ți las. Băi, el mi-a cerut atât ca să nu mi-l vândă. Ați înțeles? El a știut că n-are cum să mă ardă, eu am cântărit cu cântarul meu, le-am probat. Deci el știa că n-are cum să mă ardă pe mine. Și mi-a cerut 20 de euro ca să nu mi le vândă. Eu m-am prins. Dar auzi și eu acum cu el. Și eu bandit. Păi zic, 20 de euro? Zice, da. Păi zic, știi cum fac, mă, cu tine? Eu, zic, am un client. Și vrea să cumpere aur. Zic, ăsta e englez. Păstrează aurul ăsta și dacă mai faci rost de piese, păstrează. Nu-l vinde. Englezul ăsta, zic, cumpără cantități mari de la mine. Eu îi spun la albanez. Ăsta, zic, cumpără cantități mari de la mine. Lasă-mă să vorbesc cu englezul. Să văd dacă mai vrea să mai ia marfă. Și dacă englezul spune că vrea să ia marfă, eu imediat te contactez, vin și iau marfa de la tine pe 20 de euro. Nici nu mai negociem, nici nimic. Că așa îmi convine și mie, zic, să iau de la tine pe 20, să o dau și eu la ăla pe cât o dau, să câștig și eu ceva. Altfel, zic, n-am niciun profit la el. Oh, zice, da, super, el, știi? Bine, bine, Adrian, zice, așa facem. Nu-l vând, zice, îl opresc pentru tine, el, știi? Dacă mai strâng ceva, zice, că zilele astea îmi vine marfă. Zilele astea îmi vine marfă, zice, și o să am marfă aici, 200-300 de grame, le am sigur. Bine, mă. Băi, că am văzut că e hoț cu mine și o dă așa, am văzut locația, zic, băi, lasă-mi numărul de telefon să te sun. Zice, Adrian, uite, ăsta e numărul meu personal, ia-l, zice, să-l ai, că eu am piesele puse și pe internet. Și acolo am alt număr. Nu-ți dau numărul ăla, că poate îl mai schimb, zice, poate cine știe. Da, numărul meu personal, zice albanezul. Zic, păi tu ai și pe internet, mă, anunț, eu știi, că vinzi marfă, zice, da, dar acolo am alt număr. Păi dă-mă și numărul ăla, zic. Dă să am și eu numărul ăla, că poate cine știe, îl schimb pe ăsta, poate, dă să am de la tine mai multe numere. Zice, da? Da, zice, cum să nu-ți dau și numărul ăla? Băi, și-mi dă și numărul de telefon care l-avea pe anunț. Asta a fost greșeala lui. Am luat numerele de telefon, le-am băgat în telefon, băi, fraților, și auziți, plec, te la albanez de acolo, le iau pe arătare și plec. Arătare, zice, bosule, ce-a fost asta? Cum arătare? Adică, păi, de ce ai venit până aici? Zice, ai tu vreun plan? Auzi, pe arătare, s-a prins. Zice, mie nu mi-ai zis nimic, bosule. Ai tu vreun plan, a? Vrei să-i arzi, zice, vrei să-i arzi. Bine le faci. Bosule, dacă i arzi pe ăștia să moară familia mea, zice arătare, dacă nu sunt cel mai fericit. Mă răcoresc, zice. Dacă i arzi pe ăștia, ce eu mă răcoresc. Băi, arătare, zic, să vezi ce le pregătesc la ăștia, mă. Băi, și plecăm de acolo, de la ei de acasă, auzi? N-am plecat din Adra. Am mers, am dat o tură cu arătare. Băi, și acum mă gândeam. Băi, zic, cum să fac, băi? Cum să fac cu ăștia, că nici ăștia nu sunt fraieri. Băi, albanezii nu erau fraieri. Nu erau fraieri. Băi, cum să fac cu ăștia, zic, că nu sunt fraieri, mă? Cum să fac, cum să fac, cum să fac? Băi, auziți aici ce m-am gândit să le pun la cale. Sun un tovarăș, un marocan, de acolo, din Adra. Băi, zic, ești acasă? Zice, Adrianu, sunt în față aici, la magazinul de mâna a doua. Dar dacă vrei să vorbești cu mine, zice, vin încoace să vorbim. Hai, mă, zic, că vin acolo și te urci în mașină și vorbim. Zice, da, Adrian. Băi, auziți, mă duc acolo la magazinul de mâna a doua, în Adra acolo era un magazin de ăsta mic de mâna a doua.
Marocanul stătea și el prin față pe acolo, știi, să facă treabă, să cumpere marfă. Băi, mă duc, îl iau pe marocan, îl urc în mașină. Zice, ce pasă, Adrian? Zice, ce s-a întâmplat? Băi, zic, tu mai ai, mă, apartamente de-astea de bancă? Băi, marocanul ăsta avea apartamente de bancă. Ați înțeles? Și le dătea și el. Nu chirie, că v-am spus cum stătea treaba cu apartamentele astea de bancă. Dăteai odată intrare, 500 de euro, 700, 1000, 1300, 1500, depinde de apartament, de poziție și cât te înțelegeai cu omul și timpul care îl mai aveai de stat acolo. Că v-am povestit cum stă treaba cu apartamentele astea. Zic, bă, tu mai ai apartamente de astea de bancă? Zice, pentru tine? Zic, nu pentru mine, îmi trebuie câteva zile să stea cineva acolo, dar cu mine vorbești, zic. Pentru mine, normal, zic, eu îl iau, dar nu stau eu acolo. A, zice, pentru tine. Zic, da. Câteva zile? Zic, da, mă, câteva zile. Cât îmi cer, zic? Adrian, zice, ce pasă, zice. Ce ai, zice, cum, ce să-ți iau eu ție, zice, pentru câteva zile? Ce-o problemă? Mergi, îți arăt acum apartamentele, zice, îți alegi unul, ți-am dat cheia și îți faci treaba, zice marocanul. Da, mă? Da. Hai, zice, să vezi un apartament, e aici aproape de centru, zice el, știi, aproape de plajă, dale. Zic, băi, pentru o fată vreau să iau apartamentul ăsta. Da, zice, păi bine, să fie aici aproape de plajă. Băi, mă, cavaș. Băi, mă duc cu el să-mi arate apartamentul. Auziți aici, băi. Intru cu el în apartament, mi-arată marocanul apartamentul. Zice, ăsta e. Da, zice, cine e asta? Prietena ta, zice, iubita ta, cine e? Da? Băi, zic, hai ca să spun. Că până la urmă, zic, poate te bași și tu în combinația asta. Zice, eu? Cum să nu mă bag? Orice combinație, zice, eu mă bag. Care e treaba, marocanul, știi? Băi, ăsta auzi să băga în orice marocanul. Care-i treaba? Băi, și spun la marocan, tot. Băi, tot ce s-a întâmplat cu albanezii ăștia doi, cum l-au ars pe bulgar, tot ce v-am povestit în vlogul trecut, i-am spus la marocanul ei. Oh. Și ăștia, zice, s-au mutat aici în Adra la mine. Oh, zice, păi știi cum mă bag în combinația asta? De plăcere. De plăcere mă bag. Dacă nu ți fac, Adrian, zice, știi cum? Ca șobolanii o să fugă de aici. Zice, așa ți fac. Ai încredere în mine. Auzi, bă, marocan. Bun, mă, zic, dacă vrei te bagi. Da, Adrian, zice, cum să nu? Păi ce vrei să faci? Bă, și îi spun la marocan ce vreau să fac. Că să vedeți imediat cum am plănuit-o eu și cum a ieșit. Că a ieșit altfel. Bun. Bă-mi dă ăsta cheia de la apartament, i-am spus și lui tot despre ce vreau să fac, îmi dă cheia de la apartament. Zice, Adrian, uite, cheia, când vrei tu, aduce aici pe persoana respectivă, faci ce vrei tu aici, zice, apartamentul tău. Ia cheia. Băi, fraților, acolo, bă, în Adra, aproape de plajă, apartamentul. Iau cheia de la marocan, le iau pe arătare și plecăm din Adra. Arătare, ce bosule, da, pentru o fată ai zis că e apartamentul ăsta. Cine e fata asta? Cumva Ana, zice, rusoaica? Nu, arătare, nu, zic, nu o bag eu pe Ana, zic, pe rusoaica aici. Ai, și trebuie să fie una de-aia periculoasă, zic, periculoasă, mă. Oh. Să moară familia mea, zice arătare, dacă nu știu pe cine aduci. Pe cine mă ia să văd dacă mă cunoști? Să moară familia mea, zice arătare, de noi aduci-o pe Petra. Bă, auziți, al dracu arătarea ghicimă. Zi, vorbesc cu Petra. Petra e fata din Republica Cehă, v-am povestit întâmplări și cu Petra, haladită, haladită Petra, ho, ho, ho. Am povestit întâmplări cu ea. Și auziți, bă, ce fac, bă? Auziți, bă, dacă nu-i fac eu pe ăștia doi
să mă țină minte toată viața lor, nu fac nimic. Băi, plecăm de acolo din Adra, o sun pe Petra. Petra, ce faci, unde ești? Adrian zice, sunt acasă, unde să fiu? Păi Petra atunci stătea la Envia Golf. Care sunteți acolo în zonă, Almeria, Rocheta, părțile alea pe acolo, Agua Dulce, știți, Envia Golf, între Rocheta și Almeria. Acolo sus, între munți. Zice, sunt acasă, Adrian. Dacă vrei să vorbim, zice, vino la mine. Vezi că vin, zic, într-o jumătate de oră, o oră, maxim sunt la tine. Zice, bine, te aștept. Băi, de acolo, din Adra, am plecat direct la Envia Golf, să vorbesc cu ea. Ba, ajung la Petra, acasă. Auziți aici, zice, ce s-a întâmplat, Adrian? Petra, zic, fii atent aici. Aici, zic, e vorba de o răzbunare. Ăștia sunt doi albanezi, periculoși, șobolani, dihori. Dihor, zic, ăștia umblă numai pe țepe. Își mută cuibul de colo-colo și atacă. Atacă, zic, dă țepe la oameni. Oh, bun, zice. Și care, zice, planul tău? Cum ai vrea să acționezi eu? Tu, zic, ți-am luat apartament. Te munți acolo câteva zile. Ești aproape de plajă. Te duci la plajă, zic, te duci la terasă, te duci unde vrei tu. Atât, auzi, îl suni pe ăla și îi spui că ai găsit anunțul pe internet și că vrei să cumperi aur. Atât, zic, atât. Și să vină la tine acasă, îi lași locația, tot să vină. Îi spui că tu acolo stai, în apartamentul ăla. O, foarte simplu, zice. Bun, când vrei să facem treaba asta? Zic, stai puțin, lasă-mă ca să așez eu lucrurile cum trebuie, să fiu eu pregătit, că ăștia au marfă la ei, să aibă marfă ca lumea și imediat acționezi. Dar dacă vrei, o să te muți la apartament. Tot vreau, zice, mi-au bagajul, dacă se întâmplă treaba asta, zice, acum câteva zile, peste câteva zile, zice, cum să nu? Mi-au bagajul, zice, și mă mut. Băi, auziți, bă, Petra, gata. Zice, te sun diseară. Bine, băi, plec de la ea de acasă. Auzi, seara mă sună Petra. Adrian, mâine, dacă poți, să vii să mă iei. Mi-am făcut bagajul tot, să mă mut la apartament. Băi, mă duc, o iau următoarea zi, o iau pe Petra de acolo, o duc cu bagajul la apartament. Băi, auzi, s-a pus aia pe poziție, tot bagaj, auzi, a început să iasă la plajă, frumos, să-și facă viața, fata. Eu ce fac, mă? Îl sun pe albanez. Băi, ce faci, zic, mai ai aur? El zice, Adrian, am, zice, am peste 200 de grame. Vezi că te sun peste vreo 2-3 zile, zic, și vin să iau aurul de la tine, să nu-l vinzi. Auziți aici? Să nu-l vinzi, că vin eu să iau aurul de la tine, ca să-l dau mai departe. Bine, Adrian, dar prețul, zice, rămâne ăla care am vorbit. Da, mă, zic, ăla rămâne, stai liniștit, vezi că te sun. Zice, bine, Adrian. Băi, auziți, eu atât am vrut să aud. Care 200 și ceva de grame? Zice, peste 200 de grame am. 200-250 de grame. Bine, mă. Băi, închid telefonul. Imediat, bang, Petra, vezi că vin să fie acasă. Da, zice, cum să nu. Băi, mă duc în Adra cu arătare. Mă duc în Adra cu arătare. Numărul de telefon, bagă-l în telefon. I-am dus lui Petra și telefon și cartelă. Bagă cartela, cartelă nouă. Bagă cartela în telefonul ăsta, bagă numărul ăsta de telefon și suni. Păi că ai găsit anunțul pe internet și vrei și tu să cumperi aur. Spune că te interesează cât are el, că vrei să faci cadouri. 150-200 de grame, cât are să-ți aducă. Că tu ești interesată și vrei să cumperi. Gata, Adrian, zice, așa facem. Auziți, vă mâncavaș. Păl sună Petra pe albanez, bă. Zice, bună, ți-am văzut și eu anunțul pe internet, am căutat aici în zonă,
Eu, zice, vreau să cumpăr niște aur. Și am văzut că ai aur de vânzare. Auzi, albanezul, da, cât aur vrei să cumperi? Păi, ce zice eu? Păi, nu contează, zice, 100, 200 de grame, cât ai tu, că eu, zice, vreau să fac cadouri. Fac cadouri, acum, zice, că asta și vreau să cumpăr aur. A, zice, da, da. Păi, zice, și cum vrei să facem? Veniți la mine acasă, zice. Îți las locația și vii la mine acasă. Zice, bun, când să vin, auzi, albanezul? Când să vin? Zice, diseară. Eu acum, zice, sunt la muncă, că muncesc, și diseară, după ce ies de la muncă, vină după ora 9. Cel mai bine, zice, după ora 9 mă suni și îți las locația și vii la mine acasă. Zice, Petra. Bine, albanezul. Păi, auzi, când am auzit telefonul pe speaker, vă dați seama, s-auzea tot. Ia uite, vă mâncați, zic. I-am zis să nu vând aurul, să-l păstreze, că-l cumpăr eu. Dar bine, bă, că eram 100%, dar cum să-l păstreze ăla pentru mine? Luam eu pe 20 de euro și auziți când el aici a cerut 45 de euro pe gram. Lu Petra, ați înțeles? 45 de euro. Mi-l dătea la mie normal. Că a venit să-l vândă, știi? Că nu aștepta el pe mine. Băi, ce fac, mă? Bun, bravo, Petra, zic. Bravo. Acum să vorbesc cu marocanul. Băi, îl sun pe marocan, băi, vină încoace să vorbim. Da, Adrian, vine la apartament marocanul. Spune-mi, de fii atent aici, diseară după ora 9. Albanezii vin aici la Petra ca să-i vând aur. Spune-mi, te bagi? Tu mă știi pe mine, zice, să dau înapoi? De când mă cunoști tu pe mine, zice, eu am dat vreodată înapoi? Cum să nu mă bag, Adrian? Când e vorba de 2 lei, 3 lei, zice, 2 euro, 3 euro, zice, să mănânc și eu, cum să nu mă bag? Bine, mă. Băi, auziți aici cum plănuim noi. Cum am plănuit și cum a ieșit. Păi să face ceasul 9 și ceva seara și îl sună Petra albanez. Zice, eu sunt fata cu aurul. Dacă poți, zice, îți las locația de la mine de acasă și te aștept la mine acasă. Zice, da, cum să nu, lasă-mi locația că vin. Păi a trimis Petra locația și auziți. Nu durează 10-15 minute și au venit albanezii, mă. O sună pe Petra din fața blocului. Zice, noi am ajuns, suntem aici în fața blocului, deschide ușa să intrăm. Bang! Deschide Petra ușa, au intrat albanezii în bloc, au urcat sus la apartament. Bă, eu cu arătare am intrat într-un dormitor. Zic, Petra, nu cumperi mai mult de 50 de grame. 50 de grame, atâta cumperi. Zice, bine, Adrian. Tovarășul meu marocanul deja știa planul. Înțelegeți? El cu tovarășii lui și auziți, marocanul cu casca în ureche, eu casca în ureche. Eu auzeam ce vorbea el, el auzea ce vorbeam eu. Băi, să vedeți imediat ce le-am pus la cale la albanezii ăștia, mă. Au intrat albanezii pe ușă, au venit amândoi. Au intrat pe ușă, zice, Petra, luați loc la masă. Păi s-au șezat acolo la masă, auzi albanezul. A scos piesele, le-a întins acolo pe masă. Zice, uite, ți-am adus ca să-ți alegi tu de aici, zice, ce vrei să cumperi? Zice, Petra, bine. Băi, și-a întins ăsta acolo piesele, lănțișoare, brățări, medalioane. Ce aveai acolo la vânzare, mă? Le-a întins acolo pe masă. Uită Petra la ele. Ia o piesă, să uită la ea. Zice, da, lănțișorul ăsta îmi place, pune-l pe cântar. Auzi, albanezul, bam, bam, a pus cântarul acolo, pac, piesa pe cântar. Brățara asta îmi place, pun-o pe cântar, a mai luat un lănțișor, a mai luat o brățară, bă, câteva piese acolo le-a pus pe cântar. Bam, 50 de grame, cântarul, știi? Zice Petra, bun, zice, atâta, atât o să cumpăr deocamdată, că
Știi ce se întâmplă? Trebuia să-mi dea o prietenă niște bani, că am împrumutat-o și nu mi-a adus banii. Și n-am bani, zice, că aș fi cumpărat, că v-am spus că vreau să iau 150-200 de grame. Să-i fac cadou și lui mama, zice, și la sora mea, ia. Dar nu mi-a adus fata aia banii și n-am bani acum. Dar deocamdată, zice, iau cantitatea asta, astea 50 de grame, și peste 2-3 zile când îmi dă fata aia banii, zice, eu te sun și vii și mai cumpăr. Albanez zice, bun, zice, nicio problemă, stai să ți le probezi, zice, să vezi că sunt din aur. Uite, ai 50 de grame aici, ți le probezi, să vezi că sunt din aur și nu-i problemă, zice, le iei pe astea și când faci tu rost de bani, zice, mă suni. Bine. Păi auzi, albanezul a luat piesă cu piesă și le-a probat, mă? A dat pe piatră, a dat lichid, le-a cântărit încă o dată, uite, 50 de grame, i-a făcut calculul, 45 de euro. A spus, nu poți să-ți las nimic? Ăsta-i prețul, 45 de euro. Ce bine, Petra. Păi le-a cântărit, a făcut calculul, i-a dat banii pe ele. A luat albanezul banii și a luat marfa de acolo, piatra, lichidul, cântarul ce avea el și a strâns toată marfa, a băgat în geantă. Zice albanezul când se plece, bine, aștept să mă suni, zice. Când faci tu rost de bani, aștept să mă suni. Păi și-a ieșit. Ăștia doi albanezi au ieșit pe ușă și au plecat. Eu imediat, auziți cum au ieșit ei pe ușă, imediat am ieșit de acolo din dormitor cu arătare. Mi-am luat repede piatra, lichidul, cântarul și auziți, m-am pus pe probat. Ăștia coborau să ducă la mașină. Păi, acum tovarășul meu marocan cu încă trei tovarăși de-ai lui marocani, auziți ce au făcut, mă? La ușă, la intrare, ușa la intrare, în bloc, cu o șurubelniță în mână, cu un patent, ce aveau ei acolo, scule, chei, auziți, reparau ușa. S-a închis, stricată ușa. Ăștia albanezii se iasă din bloc. Ăștia acolo reparau. Albanezii zice, ce pasa? Ce se întâmplă aici? Marocanul se uită la el. Cum ce pasă, bă? Cum ce se întâmplă, bă? Tu nu vezi că s-a stricat ușa, nu se mai deschide. Încercăm să o reparăm. Hai, domne, zice, că noi vrem să ieșim. O, bă, voi vreți să ieșim și noi vrem, zice, să ieșim. Bă, unde vreți să ieșim? Să spargem geamul? Ce vreți să facem? Da, să deblocăm aici, zice, că asta se întâmplă des la ușa asta. E stricată și se blochează. Uite aici, zice, trebuie să umblăm, să reglăm aici, zice, și gata. Hai, domne, zice, că noi ne grăbim, albanezii. Bă, eu auzeam tot. Bă, eu auzeam tot. Că eu aveam cască în ureche și tovarășul meu marocanul cască în ureche. El auzea ce vorbeam eu, eu auzeam ce vorbea el. Bă, eu iau repede piesele, dă-i pe piatră, dă-i lichid. Dă-i pe piatră, dă-i lichid. Bă, mâncam așa. Bă, ce credeți, mă? Bă, piesele erau din aur, mă. Ia, uite, mă, mâncați, zic. Băi, sunt în aur. Bă, nu mă așteptam. Eu mă așteptam să o ardă, știi? Eu, uite, bă, sunt din aur. Ăia, marocanii ținea pe albanezi acolo la ușă să termin eu, știi? Am probat piesele aur. Bă, dă-le bine pe piatră, lichid, aur. Bă, ce dracu, mă, zic. Bă, ăștia au fost cu Rex, cu iați? Nu-mi vine să cred. Bă, știam că ei cu asta se ocupau. Țepe. Ei de-aia își mutau locul. Deci eu eram 100%. Eu știam că doar îmi povestise acolo, la Barbut, când au jucat cu arătare, că v-am spus în vlogul trecut. Îmi povestise acolo cum l-au ars pe bulgar. Băi, ce dracu, bă, zic, sunt din aur astea. Băi, le pun pe cântar. Auziți, bă, mâncavași. Băi, când le-am pus pe cântar, 30 de grame. 30 de grame. Se uită Petra. Ei, Adrian, 30 de grame. La ei, pe cât ar zice, 50 de grame arăta. Auziți, atât am zis. Atât am zis. La tovarășul meu, la marocan. Ia-i. Ia-i că a păcălit-o la cântar. Băi, ce-au făcut marocanii? Auzit tovarășul meu. Le-a spus la ei acolo, pe limba lor. Bam, bam,
El tot la ușă. Albanezii grăbiți să iasă din bloc, bă, că albanezii știau. Idaia erau grăbiți să iasă din bloc, că ei știau că au ars-o, bă, Petra. Să iasă. Hai, domne, zice, hai, domne, odată cu ușa aia, hai, domne, că vrem să ieșim. Băi, auzi, marocanul, atât te-a trebuit. Și-a găsit motiv. Bă, zice, voi chiar sunteți stupeiști? Bă, voi chiar sunteți tari în gură? Bă, eu mă chinu ei să repar ușa asta, uite, m-am lovit la deget. Bă, zice, din cauza ta m-am lovit. Bă, voi chiar sunteți tari în gură? Noi vrem să deschidem ușa asta și voi, truna, să ieșiți, să ieșiți, să ieșiți. Bă, ce vă credeți, mă, voi? Băi, când i-a luat marocanii pe albanezi, dai, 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 băi, i-a tocat. Băi, a băgat acolo într-un colț atâta bătaie ce le-a dat și le-a luat tot. Le-a luat tot aurul, le-a luat și banii, și piatră, și lichid, și cântar, tot, mă! Băi, tot ce aveau, mă, i-a bătut bine! Le-a luat tot. Auzi, ormă le-a deschis ușa, hai, mă, duceți-vă acum! Duceți-vă, mă, acum, grăbiți! Băi, dacă n-au fugit albanezii de acolo, auzi, băi, erau mărunții, așa, slabi! Mărunței slabi, 1,60, dacă avea 1,65, mărunței, băi, slabi morți albanezii, bătuți, au pierdut mai mult în greutate după ce i-a bătut marocanii, băi, au fugit de acolo, știți cum? Haide, ca ghirlanii ăia, mă, ca șobolanii m-au fugit de acolo. După ce i-a bătut bine, a urcat tovarășul meu sus, cu tovarășii ai lui. Adrian zice, uite, am luat toată marfa, uite, banii, uite, așa, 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 așa. Zice, i-am făcut. I-am făcut. Băi, a, mă zic, ia uite, dar nu i-a spus, bă, că a spăcălit-o la cântar, că alea, nu! Și-au găsit alt motiv cu ei. Băi, stați așa să vedeți acum ce s-a întâmplat. Să vedeți și voi ce-au făcut albanezii ăștia doi, bă. Băi, după ce au plecat de acolo, de la Petra, bătuți și marfa luată și banii luați și bătuți bine, păi ce-au făcut, mă? A doua zi, 9 și ceva, 10 noapte. Băi, au sunat-o pe Petra, mă. Că Petra m-a întrebat atunci, Adrian, ce fac? Închid telefonul ăsta? Și a spus, nu, cum să-l închizi? Nu-l închizi. Și mai stai 2-3 zile acolo la apartament, nici nu pleci. Stai acolo. În caz că te sună, tu răspunzi. Că dacă nu răspunzi și ți închizi cartela, eu să creadă că tu ai fost implicat în toată treaba asta. Nu! Te răspund la telefon. Și ce bine. Auziți, mă. A sunat-o pe Petra. Bă, vă dați seama că pe ei a frământat. Ei s-au gândit la tot ce s-a întâmplat, ei au știut că au ars-o. S-au gândit, bă, o fi fost asta implicată cu marocanii, o fi avut o treabă, ce s-a întâmplat, ia să sunăm, să vedem, mai răspunde sau are telefonul închis. Ați înțeles? O sună, mă. Zice, bună seara, bună seara. Zice, da, bună seara, zice, sunt băiatul cu aur. Da, da, zice Petra, am numărul tău aici, zice, memorat în telefon, zice, cum să nu? Da, zice, spune. Ziceai tu că vrei să mai iei aur și... Zice Petra, da. Zice, da, ți-am spus că peste 2-3 zile, zice, nu știu când exact, dar peste 2-3 zile te sun, zice, și mai iau. Albanezul. Zice, bine, dacă mai vrei marfă, să mă suni. El așa știe, bă. Petra zice, da, dar acum sunt și puțin ocupată. Că eu vreau să mă mut aici din blocul ăsta, zice. Vreau să mă mut aici în altă parte. Nu mai vreau să stau aici, că nu-mi place, zice. Nu sunt obișnuit aici. Zice, o să mă mut aici. Și dacă e, zice, îți las locația de acolo de unde o să mă mut. Nu mai vii aici. Bă, când au auzit albanezii bucuroși, zice, da, bravo, bravo, zice, dacă te muți de acolo, e bine, e bine, zice, îmi lași locația. Îmi lași locația, zice, și vin eu, zice, oriunde ai fi și te muși astea, zice, nu-i problemă, vin. Băi, bucuros albanezul așa după glas când a auzit ce a spus Petra, știi? Eu îi spusesem, Petra, când te sună, spui că te muți. Mergem la alt apartament, că poate le este frică să mai vină tot în blocul ăsta, știi, de marocani.
Zice, bine. Băi, fraților, băi, am vorbit cu marocanul, auzi marocanul, Adrian, cum zice, nu mă bag eu, zice, nu ducem noi treaba până la capăt. Ne mutăm la alt apartament, zice, am apartamente, am 5 apartamente de bancă, zice. Ne mutăm la alt. Băi, și-a luat Petra bagajul, și-a luat tot. Am dus-o la alt apartament. S-a mutat acolo și-a dus bagajul. Bine, bagajul. Ce aveai acolo? Câteva schimburi, știi, câteva zile. Bun, hai să mută în alt apartament, mă. Au trecut 3-4 zile. Sună Petra pe albanez. Voi ce credeți? A răspuns albanezul. Deci nu și-a schimbat numărul de telefon, nu, nimic. A răspuns, mă. Bine, că și ei, ăștia, și albanezii ăștia, se gândeau să o ardă, să-și recupereze paguba. Ați înțeles ce a zis? Băi, mergem. Uite, ea n-are nicio treabă să mută de acolo, mergem și o ardem. Să ne recuperăm paguba. Ca să vedeți imediat ce s-a întâmplat. Sună Petra. Zice, uite, sunt fata cu aurul, ți-am spus că am avut și eu niște probleme, zice, a trebuit să mă mut de acolo. Între timp, mi-a adus prietena mea banii și acum zice, am bani. Dacă ai marfă, vino, zice. Vino că acum îți cumpăr aur. Zice, bine, lasă-mi locația de unde te-ai mutat. Băi, lasă Petra locația la albanez și vine albanezul la locație. Și auziți, eu, cu arătare, tovarășul meu marocanu și tovarășii ei lui, toți în dormitor acolo, bang. Petra în living. Venit albanezile, deschide ușa, au așezat frumos la masă, scoate marfa. Pac, scoate marfa, o întinde pe masă. Băi, și alege Petra de acolo. Vreau lănțișorul ăsta, vreau brățara asta, vreau asta, vreau asta. Pune pe cântar 50 de grame. Zice, gata. Atâta, zice, că am luat 50 de grame data trecută, zice, și acum mai iau 50 de grame, 100 de grame. Peste câteva zile te mai sun, zice, și mai iau. Zice, bun, cât vrei tu, zice, nu-i problemă. Auziți ce zice albanezul după ce a cântărit piesele. Zice, uite, vezi, 50 de grame. Ai acum, zice, să-ți probezi piesele ca să vezi că sunt din aur. Auzi, Petra, nu, nu, zice, nu este nevoie. Dar cum, zice, n-am eu încredere în tine? Nu, zice, stai liniștit, nu este nevoie. N-am cumpărat și data trecută de la tine, zice, dar cum, n-am eu încredere în tine? Și auziți, bă, Petra, mi amor, zice, iubire, marocanul din dormitor. Si, zice, da. Auzi, Petra, adu-te, rog frumos, cântarul ăla. Și vin o să vezi dacă sunt 50 de grame aici. Bă, bă, când au auzit albanezii, auziți, uite așa să uita unul la altul, disperați, și la Petra. Bă, iese marocanul, tovarășul meu de acolo din dormitor, cu cântarul meu, și pune cântarul acolo pe masă. Băi, când l-au văzut albanezii pe marocan, vă dați seama. Ia marocanul piesele de acolo după cântarul lor, 50 de grame. Pune pe cântarul meu. Băi, băi, ce credeți, mă? Bineînțeles, 30 de grame. Auziți? Marocanul. Oh! Zice, bă, tot voi, mă? Tot voi, mă, zice, ați venit să o păcăliți, a? Atât a zis marocanul. Pe limba lui acolo le-a zis la tovarășii lui, ieșiți! Băi, când au ieșit ăia de acolo și i-a luat pe albanezi într-o serie, băi, eu cu arătare n-am ieșit. N-am ieșit. Eu n-am vrut să mă arăt, n-am vrut să știe că eu sunt implicat acolo. Știți că v-am spus în vlogul trecut? Eu nici acolo, în apartamentul unde s-a jucat barbut în Caen, eu nici acolo nu le-am spus. Deci după ce am auzit cum l-au ars pe bulgar și alea, eu nici acolo nu le-am spus că eu am fost acolo și alea. Nu! Eu n-am vrut să știe nimic, mă. Eu am rămas în dormitor.
Eu am ascultat spectacolul. Băi, fraților, băi, țipete ca la spectacol, mă. Băi, ca la spectacol. I-a tocat. Mărunt, mărunt. Până au spus, e gata. Gata, luați tot. Luați tot și lăsați-ne în pace. Eu știu că oricum o să le iau aurul. Băi, le-a luat aurul. 100 și ceva de grame. Le-a luat aurul. Băi, le-a luat tot, mă. După ce a bătut bine, le-a luat tot. Au fugit albanezii de acolo. Băi, s-au dus dracu, mă. Au fugit. Am ieșit de acolo din dormitor. Bineînțeles că noi, auzi, ne-am împărțit acolo ca să fie bine. Ați înțeles? Fie bine pentru toată lumea. Au plecat albanezii. Bun. Băi. Bun, a plecat și Petra de acolo. S-a dus la ea acolo în Envia Golf. Păi după câteva zile, după ce s-a terminat tot spectacolul ăsta, i-am pus la punct. Băi, am zis, dacă nu-i fac, să mă țină minte toată viața lor. Păi voi nu vă dați seama cum am simțit eu, mă, atunci când au povestit ei la masă, cum l-au făcut pe bulgar și au râs de bulgar, îl făceau fraier și al... Băi, băi, voi vă dați seama cum am simțit eu acolo. Când au povestit ei cum l-au ars pe ăla și alea, că ei sunt șmecheri, că ei așa și pe dincolo și alea, și eu am ținut în mine, n-am zis nimic. A trecut câteva zile și îl sun. Pe numărul lui personal, bă, am sunat pe albanez. Zic, băi, unde ești? Că am avut niște probleme, zic, de-aia nu te-am mai sunat zilele astea, am avut niște probleme și uite acum, zic, spune-mi unde ești să vin să iau marfa de la tine. Auzi, albanez? Adrian, îmi pare rău, zice. Nu mai sunt în zonă. Am plecat. Noi am plecat de acolo, zice. Suntem prin Madrid. Pe unde, bă? Prin Madrid, zice. Nu mai stăm acolo în zonă. Ne-am mutat. De ce, bă, zic? Ce ați făcut? Nu, zice, am avut niște probleme pe acolo cu unii și... Nu, e mai bine așa, zice. Ne-am mutat aici în Madrid, nu mai zice că nu mai vând aur, nu mai zice că nu mai mă ocup cu așa ceva. De ce, mă, băiatule, mă, că acum zic, uite, am vorbit cu englezul ăla și am rezolvat-o, gata, nu, zice că nu mai, gata, m-am lăsat de meseria asta, nu mai vând aur, aici, zice, vrem să facem alte combinații, alte treburi, nu mai, Adrian, zice, nu mai. Bine, mă, băiatule, auziți, bă, au fugit în Madrid, bă, voi vă dați seama. Ce au zis? Băi, am luat-o odată, de două. Ăștia o să țină de capul nostru, marocanii. Hai să fugim. Nu s-au gândit albanezii că eu sunt implicat aici. Nu s-au gândit. Nu. Dar ei s-au gândit ce-s, bă, la mars, băi, nu merge. Auzi, când ești corect în viață, reziști. În orice domeniu ai fi. În orice. Atâta timp cât ești corect, să știi că nu o să ai niciodată probleme. Nimeni nu o să-ți reproșeze nimic, nu o să ai probleme cu nimeni, mergi cu fruntea sus, cu pieptul în față, oriunde te-ai duce. Băi, dacă când știi că e javră, că e jigodie, îl arzi de azi pe ăla, mâine pe ăla, poi mâine, băi, trebuie să te aștepți că într-o zi o să-ți găsești nașul. Deci, într-o zi îți găsești nașul, dacă ești periculos, pervers, și cauți să arzi lumea. Fii, mă, corect și întotdeauna o să ai de câștigat. Nu căuta să câștigi odată mult și pe urmă să fii poate tocat, cine știe, mierlit și să pierzi tot. Lasă-mă să câștigi câte puțin, treptat, treptat, dar să câștigi respect. Să câștigi respect și onoare în fața la băieți, în fața la lume, să fii respectat, apreciat. Ca să reziști în domeniu, că altfel poți să fii și mierlit sau să te știe ăla și ăla și pe unde te prinde să te bată. În cel mai fericit caz, să te bată. Dar să fii mierlit sau cine știe ce să ți se întâmple. Asta le-am făcut-o la albanezi ca să fie învățare de minte pentru ei și să-i pun la locul lor. Fiți atenți la vlogurile ce vor urma. Eu încă o dată vă salut cu respect pe toți care mă urmăriți, prietenilor. Bă, dacă apreciați ceea ce fac eu pentru voi, puteți să lăsați un like. Bineînțeles, dacă vreți să mă salutați, ne întâlnim și în secțiunea pentru comentarii și care distribuiți, aveți tot respectul meu.
Eu vă spun numai bine, rău la nimeni și multă sănătate. Sărbători fericite la toată lumea. Să fiți sănătoși, prietenilor. Numai bine.